Bună, răușa sau supărat, cum să instalați SAM. Scuze pentru vocea de pe fundale de la Genesis. Așa, de aici. Deschideți Chrome, intrați pe sa.mp.co. După așteptați o Alex să încarci pagina. Dați download. Bine, așa. Dați pe una dintre astea, dați pe prima. Recomand eu. Bine, după ce downloadați asta, așteptați o like să încarci, face figuri. Hai mă, instalez. Descarcă-te. Pauză bruscă până să încarc. Nu vrea să încarce? Acum merg. Oh. Deci, dați click pe ea. Acum o să vă apare un setup. Dați aici. Aici faceți unde aveți instalat GTA-ul. Dați install. Așteptați un pic. Dați finish și gata. Vă duceți la calculatorul vostru unde așa. Dați unde aveți voi să faci și aici s-a salvat. Bun. Acum eu o să salvez aici. O să fac aici. Și gata. Asta este tot. La revedere și bună ziua, telefonie!